Ministerul Transporturilor propune majorarea taxei de drum pentru mașinile matriculate peste hotare. Pentru o perioadă de un an, autoritățile intenționează să stabilească un preț pentru viniete de cel puțin 300 de euro, adică de 3 ori mai mult decât în prezent. Modificările se regăsesc într-un proiect supus unor consultări publice. Detalii la acest subiect are Rita Ursalovski. Bun găsit, autorii documentului își propun ca vinieta pentru un an să nu fie mai mică decât taxa de drumuri achitată de șoferii autoturismelor înmatriculate în Moldova. Astfel, vinieta pentru 7 zile ar putea fi majorată de la 4 la 6 euro. Cea pentru o lună ar putea să coste 25 de euro, iar taxa pentru utilizarea drumurilor pentru jumătate de an ar putea crește până la 150 de euro. Statistica oficială arată că din anul 2013 numărul vinietelor cumpărate pentru o perioadă de jumătate de an și mai mult a crescut de la 6.600 până la 22.000 în primele 9 luni ale acestui an. În această perioadă, din taxele pentru viniete s-au acumulat venituri la bugetul de stat de peste 55 de milioane de lei, cu 23 de milioane de lei mai mult decât în primele 9 luni ale anului trecut. Pentru 2015, taxa de drum pentru un automobil înmatriculat în Moldova, cu capacitatea motorului de 2000 de centimetri cubi, este de 1200 de lei, iar pentru camioanele cu o greutate de peste 10 tone, plata este de 4500 de lei, adică de două ori mai mult decât prețul unei viniete pentru un an. Despre asta discutăm în continuare la Publica News cu Vitalie Rapcea, viceministru al transporturilor. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Sandu Panuș, expert auto, bine ați venit la Publica News! Bine-am găsit! Și Oleg Tofilat, secretar de stat din cadrul Ministerului Transporturilor și Infrastructurii Drumurilor. Bine ați venit! Bine-am găsit! Domnule Rapcea, de ce Ministerul Transporturilor a decis acum să majoreze taxa pentru mașinile înmatriculate peste hotare? Foarte bună întrebare. De altfel, vreau să vă amintesc că urmarea hotărârii Guvernului de acum 5 luni de zile a fost instituit un grup de lucru pentru elaborarea mecanismului de calcul, încasare și control la taxe pentru folosirea drumurilor Republicii Moldova de către autovehicule neînmatriculate. Deci, ceea ce aveți dumneavoastră în față și ceea ce a fost plasat pe site-ul Ministerului la transparența decizională nu e altceva decât produsul acestui grup de lucru care s-a întrunit în 3 ședințe. Este vorba despre un grup complex interministerial la care au participat reprezentanții tuturor părților interesate și scopul acestui grup de lucru a fost nu doar elaborarea mecanismului de calculare, dar și încasare și control. Elemente absolut importante și foarte necesare, în special în contextul statisticilor invocate, inclusiv exact, în acest exact, despre raport. Asta vom vorbi, pentru că, într-adevăr, sunt întrebări și la acest capitol. Domnule Panuș, ce părere aveți despre această majorare a prețului pentru vinietă? E conformă realității de pe drumurile Moldovei? Eu cred că totuși este prematur să vorbim despre majorare a prețurilor pentru folosirea drumurilor, atâta timp cât noi nu putem oferi aceste drumuri spre folosință la condițiile la care le evaluăm. Și aici putem face o comparație destul de simplă. Luăm tarifele din statul vecin, România, vedem cât costă o vinietă și pe ce perioade și le comparăm cu cele care le avem noi. Ulterior comparăm starea drumurilor și vom vedea o diferență colosală. În prezent, care este situația? În prezent pot să vă spun că în România vinieta costă pentru 7 zile 3 euro pentru un autoturism, pentru un camion pe o zi se plătește zilnic 4 euro și așa mai departe. La un autoturism pe 30 de zile este 7 euro. Tarifele la noi sunt mai mari, deci noi avem mai mulți bani probabil. Vorbim despre mașini înmatriculate îndeoseb în România, asta începând cu anul 2013 până acum, vorbim despre o creștere a vinietelor vândute de la 6.600 la 22.000, adică de vreo 3 ori și ceva, ceea ce înseamnă că cetățenii din Republica Moldova își cumpără mașini în România cu care circulă pe drumurile din Republica Moldova, ca să evite, ce credeți, cartea verde. De ce? Pentru că s-ar putea să nu mai avem această carte verde în curând, la cum decurg lucrurile în Republica Moldova. Există acest risc. S-a mai vorbit și în alte, și în alte știri. Acum ne întrebăm care va fi efectul, domnule Tofilat, dacă acel grup de lucru s-a gândit la această categorie de cetățeni. Ca să fie înțeles publicul, trebuie să pornim de la faptul că, în primul rând, am încercat să facem un proces transparent.
Și publicarea acestui document de politici este o reflectare a năzuinței noastre de a face procesul transparent. Problemele care le rezolvăm prin acest document sunt oglindite în același document. Ce probleme am scos? Pentru telespectatori? Dacă e vorba despre cuantumele vinietei, la pagina 12 găsim problemele specifice legate nemijlocit de cuantumul actual al vinietei. Primul, nu este clar de ce este stabilit așa cum este stabilit la momentul actual, deci nu este fundamentat mecanismul. Doi, proprietarii de mașini înmatriculate în Moldova se află într-o situație inechitabilă față de cei care circulă permanent în Republică cu numere străine, fie ele alea românești, bulgărești, lituaniene, germane sau oricare altele. De ce? Pentru că oricare ar fi vehiculul tău, dacă el are numere străine, maximum ce ai să plătești este 100 de euro pe an. Pe când proprietarul din Moldova trebuie să achite taxa de drum, care poate fi mult mai mare dacă vehiculul are o cilindrie mai substanțială. În afară de asta, este obligat să aibă asigurare de răspundere civilă. În afară de asta, poate fi penalizat pentru nerespectare regulilor de circulație rutieră și este mai greu să penalizăm pe cei care circulă cu numere străine. Și asta este problema. Poate ar fi cazul să mai coborâm din taxele pentru mașini înregistrate în Republica Moldova. Dacă ne uităm la ce plătești pentru a înregistra o mașină în Republica Moldova, cea mai mare taxă este accizul la import, care nu ține de Ministerul Transporturilor. În opinia grupului de lucru, accizele, mai ales pentru vehicule cu cilindrie de peste 3000 de centimetri cubi, sunt o problemă pentru că sunt prea mari. Noi am menționat asta în problemele generale, însă astea nu țin de vinietă care se colectează pentru a întreține sistemul de drumuri. Dar vă mulțumesc pentru întrebare. Domnule Rapcea, tocmai vorbea domnul Tofila despre faptul că nu există un mecanism fundamentat de calcul al cuantumului vinietei. Cum ar trebui să arate acest mecanism? Cum vă propuneți să fie acesta de acum încolo? Deci dacă nu, până acum nu era unul. Foarte corect. Până la moment nu exista un mecanism fundamentat a cuantumului pentru vinietă. Ceea ce se propune în acest studiu este ca cuantumul vinietei să fie egal cu, sau echilibrat cu taxa de drum achitată de proprietarii autovehiculelor înmatriculate în Republica Moldova cu o cilindrie de peste 4000 de centimetri cubi și efectiv prin luarea în calcul inclusiv a unor situații ipotetice de modelate de altfel în acest studiu, de asta la concluzii venim cu mai multe opțiuni de implementare a acestei taxe în care să avem afectat la minim categorii diferite de cetățeni care nu abuzează de vinietă pentru a circula pe teritoriul Republicii Moldova cu mașini înmatriculate perioada întregului an, ci o fac doar sporadic atunci când vizitează Republica Moldova. Și atunci, pentru aceste categorii de cetățeni, taxa va fi neschimbată sau se vrea neschimbată, astfel încât să nu afectăm nici fluxul de turiști, nici diaspora, în timp ce vinietele de lungă durată și cumpărate repetat, urmează să fie echilibrate cu taxa de drum achitată de conaționalii noștri care au mașini înmatriculate și înregistrate în Republica Moldova. Domnule Panuș, dumneavoastră ați făcut cunoștință cu documentul dat? Da, am analizat puțin documentul și eu aș vrea să mai spun că chiar dacă se pune accentul pe majorarea taxei vinietei, eu mai văd probleme atât în taxele locale cât și în prevederile despre vinietă. Referitor la taxele locale, vreau să vă întreb care sunt principiile ce stau la baza calculării sau tarifului? Pentru că avem o mașină, un autoturism care este tarifat în dependență de capacitatea cilindrică. Oare, eu nu văd logica de ce în dependență de capacitatea cilindrică. Doar nu motorul dăunează drumului, dar greutatea acesteia. Un camion poate să achite drumul mai puțin decât un jeep, să zic așa, care are un motor de 4 litri. Dar acesta deteriorează drumul de 10, dacă nu mai bine. Foarte bună remarcă a făcut domnul Panuș și, într-adevăr, pe acest subiect avem deja inițiat un alt grup de lucru în cadrul Ministerului. Președintele acestui grup de lucru sunt eu și scopul acestui grup de lucru este, într-adevăr, echilibrarea
taxelor achitate în fondul rutier de către transportatori și efectiv camioanele de mare tonaj și posesorii de autovehicule personale. Dumneavoastră ați mai spus că asta e subiectul unui alt grup de lucru. Înțeles. Eu, de fapt, eu am făcut și un demers în aprilie și am primit un răspuns în mai că propunerile mele vor fi luate în considerație, vor fi examinate la etapa de elaborare a măsurilor de politică fiscală pentru anul 2016. Nu sunt sigur că într-adevăr vor fi luate în considerație, dar sper. Totodată, dumneavoastră ați spus că doriți să echilibrați quantumurile pentru achitări mai mari, da, vinetelor. După câte eu știu, când procuri în Europa o vinetă pe o perioadă mai mare, aceasta ți este mai convenabil decât să cumperi în fiecare lună. Dacă ai cumpăra lunar, ar ieși mai scump decât să o cumperi deodată pe 12 luni. De ce la noi nu se face tot o astfel de metodă, dar se încearcă inversul? Păi nu, eu nu văd inversul, spre exemplu. Păi dacă o să vedeți la tariful lunar pe 7 zile, pe jumătate de an, nu este diferență în... Care este tariful, care se vrea a fi tariful 6 euro, da? Din câte vedem, pentru 7 zile, 6 euro, din câte vedem la ecran. Nu sunt de acord. Asta este... Deci noi am prezentat 3 opțiuni. Prima opțiune este aceea care este acum, status quo. A doua este aceea care o vedem pe ecran. Și a treia este opțiunea care noi am propus-o. Opțiunea care am propus-o prevede ca vinietele pentru 7 zile, ca vinietele pentru 14 zile și ca vinietele pentru o lună să rămână neschimbate. Doar că acelea de o lună se măresc cu 2 euro. Cu condiția că vehiculul va sta în Republica Moldova până la 60 de zile pe an. Adică majorarea vinietelor se referă la acele vehicule care staționează permanent în țară, folosesc permanent drumurile și contribuie mai puțin decât vehiculele înmatriculate. Domnule Tofila, dacă îmi permiteți. Bun, să admitem că vine un cetățean străin, intră cu mașina și procură o vinietă pe 7 zile. Așa. Ajunge la un cetățean moldovean care îl primește, îl găzduiește. Așa. Lasă mașina în garaj și pleacă peste 2 luni. De ce? Da. Conform legislației este obligat să achite toate aceste 2 luni, dacă el nu folosește drumurile în tot acest interval. Mașina se află pe teritoriul Republicii Moldova. Se află, dar ea stă în garaj, ea nu folosește drumurile. Mecanisme pentru a verifica pe fiecare persoană stă ea în garaj sau nu stă în garaj. Avem camere de supraveghere. Nu, astea nu sunt mecanisme eficiente. Domnul Rapcea, domnul Tofilat, am ajuns la un alt subiect dincolo de prețuri, pentru că zilele trecute am discutat cu domnul Panu și inclusiv despre ceea ce își dorește Ministerul Afacerilor Interne, tot de pe șoferi să mai scoată niște bani, de ce nu? Dacă tot e criză și proteste, e momentul excelent. Cine se gândește la șofer în momentul dat? Intrăm în Republica Moldova, ce vedem? Infrastructură. Unde procurăm viniete în afară de vamă? Corect. Nu mai găsim nicăieri. În cazul în care excludem termenul de un an, ca să evităm această sumă de 300 de euro, poate o punem pe câteva luni, pe 3 luni, pe 6 luni, dar să poată fi procurată aici, în Chișinău, în centrele raionale și așa mai departe. Ce facem în cazul de-a? Foarte bună întrebare și de altfel acesta a fost și unul din scopurile acestui grup de lucru, de a identifica modalități de încasarea acestei taxe pentru vinietă. Dacă ați lecturat la concluzii, noi venim cu propunerea concretă de a diversifica modalitățile de încasare și eventual cu potențialul preluarea acestei funcții în totalitate de pe serviciu vamal pe alte mecanisme. În concret se propune o soluție gen e-vinieta prin achitare online, inclusiv utilizând terminalele MPay, care, cum spuneți dumneavoastră, ar da posibilitatea șoferilor să achite într-un regim mult mai facil și eventual înainte să-și efectueze călătoria, din timp să achite această vinietă, pe de o parte. De cealaltă parte, economisirea timpului pe care îl petrece acest șofer în coadă la vamă, pentru că știm foarte bine, în perioada sărbătorilor avem foarte multe incidente și reportaje pe subiectul cozilor. Și în cadrul grupului de lucru, serviciul VAMAL a venit cu această explicație că, într-adevăr, vinietele pentru membrii, reprezentanții diaspora sau cei care ne vizitează durează și ia mult timp, efectiv, procesarea lor. Și acesta
mecanismul și opțiunea de încasare a acestei viniete propuse de grupul de lucru vine să ușureze această situație. Și în cât timp ar putea fi implementată încasarea online, da? A vinietei, deci, a acestor taxe? De altfel vreau să vă spunem că noi avem deja un dialog cu e-guvernare și dumnealor evaluează posibilitățile tehnice de implementare. La moment nu avem un răspuns exact, dar decizia politică trebuie luată întâi, după care urmează să fie implementat proiectul. Dar credeți că e posibil și e real? Da? E foarte posibil, foarte real și foarte real să se întâmple asta în timp util. Pe de altă parte, dumneavoastră invocați argumentul că șoferii sunt oarecum din nou trași pe sfoară. Vreau să vă spun că intenția noastră... Nu sunt trași pe sfoară. În momentul când se spune 300 de euro, 300 de euro. Nu mai tragem pe sfoară. E pur și simplu mai scump de trei ori. De acord. E mai scump, dar în același timp să fim conștienți de faptul că șoferii sunt interesați de siguranța participanților, tuturor participanților la trafic. În problema mașinilor neînmatriculate în Republica Moldova, noi la moment avem mari carențe în ceea ce privește siguranța participanților la trafic, care de altfel a fost sesizată în cadrul grupului de lucru. Mașina accidentează un pieton sau face un accident cu altă mașină, proprietarul autovehiculului pleacă pentru că el nu e matriculat în Republica Moldova, noi nu avem o evidență clară a celui care a stat la volan și atunci avem accident care efectiv nu este sancționat nicio persoană. S-a făcut vreun studiu să vadă câte astfel de cazuri s-au întâmplat în Republica Moldova? Eu cred că la solicitare Ministerul de Interne ar putea să ne prezinte astfel de informații. Dar au fost reprezentanții Ministerului de Interne care au invocat această problemă. Și au fost propuse și pe această problemă soluții către serviciul VAMA. Domnul Tofilat, puteți să ne răspundeți la o altă întrebare. Cetățenii veniți să lucreze în Republica Moldova, cetățenii români, de exemplu, așa, trebuie și ei să achite atâția bani? Care au vize de ședere aici, care petrec mult timp pe teritoriul țării noastre. Achită impozite. Deci, după câte știu, există mecanisme de înregistrare temporară a vehiculelor în Republica Moldova. Și în caz de înregistrare temporară, pot să greșesc, dar chiar dacă greșesc, urmează să corectăm în actele normative, atunci se va plăti taxa de drumuri așa cum o plătesc toate vehiculele înregistrate în Republica Moldova. Asta e soluția rezonabilă. Domnul Panu, suntem aproape de final. În curând o să intervină și Veronica. Vorbim despre propuneri bune, pe de o parte, dar pe de altă parte și despre prețuri mai mari. Dar avem o problemă foarte mare. Nu avem drumuri. Avea o problemă, dincolo de drumuri, drumurile e o problemă veșnică, nu mai Republica Moldova. O problemă foarte mare care se numește, foarte simplu, Transnistria. Cu Transnistria, de fapt, e o situație, eu aș spune, similară. La noi de fiecare dată se încearcă și se lasă în umbră acest factor. Mașinile care sunt înmatriculate în Transnistria fac excepție de la orice. Începând cu regulamentul circulației rutiere, cu sancționarea, pentru că eu sunt sigur că ele nu pot fi sancționate atât timp cât nu a fost oprit de un agent de circulație, terminând cu o asigurare de autovehicul și așa mai departe. Tot așa va fi și în continuare, dacă nu se va pune accentul pe un factor echilateral, să fie egali toți în fața legii. Deocamdată eu nu văd realizabil acest fapt. Intervin și eu cu o ultimă întrebare. Domnule Tofilat, acest proiect a fost supus consultărilor publice, da? Cam cât ar putea dura acestea o lună de zile? După care va intra în vigoare acest... E doar o propunere. Ce urmează? Urmează să facem după asta sinteza comentariilor, pentru că eu mă aștept la un aport substanțial și util din partea societății civile. Pentru domnule asta Panu, și supunem asemenea documente consultărilor. Asta e unul. Doi, după ce facem sinteza și rectificăm ce avem de rectificat, facem un plan de implementare care înseamnă modificăm actul normativ cu tare, legea cu tare, legea cealaltă și împărțim, distribuim obligațiunile între autoritățile publice, pentru că avem de lucru noi. Are de lucru e-guvernare, are de lucru Ministerul de Interne, are de lucru Serviciul VAMAL. Și facem un plan cu termeni clari. Respectiv, atunci va fi clar și îl trecem printr-o hotărâre de guvern. Suntem la final, vă mulțumim pentru aceste răspunsuri și explicații. Doar o ultimă remarcă, domnul Rapcea. La ce s-au gândit cei care au făcut legislația actuală? Aveți în vedere?
mașinile care să plătească vinieta atâta. Situația existentă acum. Ah, status quo. Adică nu s-a putut anticipa că peste 2 ani vor avea probleme la matricularea mașinilor în țară? Eu sincer să vă spun, nu știu la ce s-au gândit cei care au condiționat astfel de situație. Eu știu ce am de făcut de acum înainte. Și asta încerc să fac cu echipa de la Ministerul Transporturilor și cer suportul prin intermediul dumneavoastră a întregii populații care ne privesc acum și a tuturor părților interesate să contribuie la acest document de politici publice. Am înțeles. Domnilor, vă mulțumim pentru opiniile exprimate în cadrul acestei emisiuni. Și noi, la rândul nostru, vă solicităm să faceți așa încât drumurile să fie pe măsura prețului vinietelor în viitor. Vă mulțumim foarte mult!